Corul înțelept se spune că odată nu plouase multă vreme și din cauza asta apa era greu de găsit. Un cocor foarte însetat zburase mult să găsească un strop de apă, dar nu află. Oprindu-se din zbor, se lăsă pe pământ obosit și însetat. Privi în jur și văzu un ulcior. Merse spre el și se uită înăuntru. Pe fund luci oglinda de apă, puțină, dar era. Bucuria puse stăpânire pe el, vrut să bea apa din ulcior. El își vâră ciocul lung în gura vasului, însă degeaba. Nu putu ajunge să-și potolească setea, din cauza că în ulcior apa era prea jos. Ce să facă bietul ca să-și stâmpere setea năvraznică? Se gândi că alt chip nu-i decât să spargă ulciorul. Cioc, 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 izbi el cu pliscul în pereții groși ai vasului. Dar degeaba, pereții erau tari și nu-i putea sparge. Și atunci voi să-l răstoarne fâlfâi din aripi și izbi cu ele în vasul de lut, însă nici de data asta munca lui nu dădu roade. Ce să fac acum? Setea-l chinuia rău și de altundeva n-avea de unde să bea apă. Cocorul stătu puțin și se gândi. Bine că nu am spart ulciorul. Apa ar fi curs și pământul uscat. Ar fi absorbit-o toată. Dar cum să fac eu pentru a ajunge la apa din el? A-i veni lui o idee grozavă. Băgă ciocul în ulcior și încet și cu grijă înclină ulciorul până îl culcă pe pământ. Acum putea să bea apă pe săturate. Ah, ce bună e apa! Plescăia de plăcere cocorul. Acum mi-am potolit setea. Cine bine se gândește, totdeauna nimerește.